Casillas este un portar uriaș. Acum Valdez se complică. Victor Valdez, ce greșeală, ce greșeală. Gol! Gol! Real Madrid marchează. Argentinianul Ángel Di María, uluitoare gafa pe care o face goalkeeperul Barcelonei de-a lungul timpului. A mai văzut gafe din partea lui Valdez, dar asta pare să fie una dintre cele mai mari. S-a complicat inexplicabil Victor Valdez. Iată aici, primește o pasă simplă în spate, are timp să facă preluarea, apoi pur și simplu nimeni nu cred că își dă seama ce a vrut să facă portarul Barcelonei și i s-a încețoșat gândirea probabil, greșește flagrant. Di María profită, poarta era goală, nu putea refuza un asemenea cadoul sud-americanul Realului Ángel Di María și iată, după ce Barcelona trece pe lângă 4-1, practic la faza următoare, echipa lui José Mourinho reușește să reducă din diferență într-o dublă manșă. Orice gol este atât de important și poate cântări decisiv.